Seria Regăsirea puterii interioare, credințe limitative, lanțurile minții. Episodul 3. Cum mintea repete ceea ce sufletul nu a iertat. Tot ce nu ai iertat rămâne viu în tine, nu ca o amintire, ci ca un cod energetic. Mintea îl păstrează cu sfințenie pentru că ea crede că acolo este siguranță. Dacă nu uit, nu se va mai repeta. Dar exact asta o face să repete. Pentru minte, iertarea pare periculoasă. Ea crede că a ierta înseamnă a aproba, a renunța la protecție. Dar sufletul știe că iertarea nu e o slăbiciune, ci eliberarea de un contract pe care nu-l mai ai desemnat. Când un eveniment rămâne neiertat, mintea îl transformă într-o credință. Nu pot avea încredere. Dragostea doare. Oamenii pleacă. Și atunci, fără să-ți dai seama, creezi experiențe noi care doar confirmă acel adevăr vechi. Nu pentru că viața vrea să te pedepsească, ci pentru că vrea să te vindece. Îți oferă mereu aceeași scenă, cu alte fețe, alte decoruri, până când alegi alt rol. Iertarea e schimbarea scenariului. E momentul în care spui, nu mai am nevoie să repet ca să învăț, am înțeles. Și atunci energia se eliberează, lanțurile minții se desfac și tot ce era rană devine lecție. Dar să ierți nu înseamnă să uiți, înseamnă să vezi, să recunoști că și cel care ți-a făcut rău a fost la rândul lui o conștiință care nu știa altfel, că și el repeta ceea ce nu a iertat. Și în acea oglindă vezi toată umanitatea, durerea devine compasiune și compasiunea devine libertate. Mintea se eliberează prin înțelegere, sufletul prin iubire, dar adevărata iertare le unește pe amândouă. E claritatea care spune, a fost, nu mai e, pot merge mai departe. Pentru că de fapt nu ierți trecutul, ierți prezentul care îl mai poartă. Și odată ce o faci, gândurile încetează să se repete, poveștile nu se mai reactivează și spațiul interior devine liniște. Când iertarea e deplină, nu mai e niciun vinovat, niciun dator, niciun ciclu de închis. Doar tu, liber, respirând din nou în prezent.